învingătorului! Toată lumea! Zăneșteni și trăieneni, Partidul Poporului Dan Diaconescu vă invită pe 10 iunie la vot. Votați adevărata schimbare. Votați primar Vinca Daniel și candidații PPDD la Consiliul Local și la Consiliul Județean. Votați poziția 4 pe buletinele de vot. Votați adevărata schimbare pentru Zănești și Traian. Votați candidații PPDD și primar Vinca Daniel. Am petrecut nopți albe lângă tine, mi-ai arătat prea multe nedreptăți. Am văzut lumea plină de iubire, dar am văzut și multe răutăți. Am petrecut nopți albe lângă tine, ne-ai arătat prea multe nedreptăți. Am văzut lumea plină de iubire, dar am văzut și multe răutăți. Sunt omul de rând și pasă de tine, așa cum și tu îți partea mereu. Ești om bun și ești drept și nu mi-e rușine să fiu lângă tine atunci când ți-e greu. Sunt omul de rând și pasă de tine, așa cum și tu îți partea mereu. Ești om bun și ești drept și nu mi-e rușine să fiu lângă tine atunci când ți-e greu. Zăneșteni și trăieneni, Partidul Poporului Dan Diaconescu vă invită pe 10 iunie la vot. Votați adevărata schimbare. Votați primar Vinca Daniel și candidații PPDD la Consiliul Local și la Consiliul Județean. Votați poziția 4 pe buletinele de vot. Votați adevărata schimbare pentru Zănești și Traian. Votați candidații PPDD și primar Vinca Daniel. Zăneșteni și trăieneni, Partidul Poporului Dan Diaconescu vă invită pe 10 iunie la vot. Votați adevărata schimbare. Votați primar Vinca Daniel și candidații PPDD la Consiliul Local și la Consiliul Județean. Votați poziția 4 pe buletinele de vot. Votați adevărata schimbare pentru Zănești și Traian. Votați candidații PPDD și primar Vinca Daniel. Sunt omul de rând și pasă de tine, așa cum și
zăneșteni și trăieneni, Partidul Poporului Dan Diaconescu vă invită pe 10 iunie la vot. Votați adevărata schimbare. Votați primar Vinca Daniel și candidații PPDD la Consiliul Local și la Consiliul Județean. Votați poziția 4 pe buletinele de vot. Votați adevărata schimbare pentru Zănești și Traian. Votați candidații PPDD și primar Vinca Daniel. Mulțumim mult de tot, mulțumesc încă o dată tuturor